Salutare lume și bine v-am găsit la o nouă serie de Get Off The My Lawn. Înainte ca acest episod să înceapă, vreau să vă spun că nu va fi cu facecam, va fi alături de Sorin. Și da, haideți să-i dăm drumul la episodul supraspus de Get Off The My Lawn. Salutare lume și bine v-am găsit la o nouă serie de Get Off The My Lawn. Este prima dată când deschid acest joc. Deci hai. Cum am puii mei, cum faci? Așa. Așa. Am câștigat, se pare că am câștigat prima rundă sau am murit, cred. What? Uitați ce scor are Radu. Play again. Get out my... Așa. Cum? Bă, haide frate! 5! Aoleu, dar... Hai mă frate, de ce nu merge? Dă-i! Dă-i! Cu fraps! Bun, cam atât a fost din acest episod. Nu uitați de like, asta a fost doar de început. Eu am fost Cosmin. Baftă lume! Pa!